Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și mă bucur să v-am alătur atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi vei face o lectură generală pentru luna lui decembrie și, așa cum repet la fiecare lectură, va fi o lectură generală în care eu trebuie să vă aduc aminte despre un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru persoanele care au o mai mică sau mai mare legătură cu Zodia Gemeni. De asemenea, dragilor, de curând, mai precis pe data de 19 noiembrie, a avut loc un fenomen astrologic important despre care sunt sigură pentru unii dintre voi ați auzit, deja se vorbește peste tot, acest Pluton în Vărsător, care intră și rămâne aici pentru o perioadă de 20 de ani. Cum vă afectează pe voi, dragilor? Pe voi această tranziție a lui Pluton vă afectează pe casa a noua. Pe casa a noua, care ne vorbește despre curiozități, despre găsirea acelor răspunsuri pe care voi le căutați, despre unii dintre voi, nu știu, poate schimbarea de credințe sau aprofundarea unor credințe. De asemenea ne vorbesc despre evenimente, poate din punct de vedere religios sau academic. Este casa care ne vorbește de acel nivel spiritual, cum de asemenea ne vorbește și de acea parte a studiilor, da? Sau ne vorbește despre călătoriile lungi. Dragilor, se pare că, cum bine știm, casa noua este guvernată de Săgetător. Deci, în tot acest timp și în special, nu, începem cu luna lui decembrie, în care veți fi poate ghidați de către amicul Pluton să produceți anumite transformări în ceea ce privește credințele spirituale ale fiecăruia. Unii dintre voi le veți putea aprofunda, alții veți căuta răspunsuri din punctul ăsta de vedere spiritual. Alții poate vor fi afectați pe partea asta academică. Ce înseamnă asta? Că e posibil să cauți să știi cât mai mult, să faci poate de-a lungul acestor 20 de ani să faci cât mai multe călătorii și să ai acel spirit aventuros pe care l-au și săgetătorii, da? Fiind casa lor, guvernând casa aceasta a noua. De asemenea, e posibil ca unii dintre voi să treceți printr-o transformare de-a lungul acestor 20 de ani, mai ales pe parte spirituală, să vă reîntoarceți poate la origini, să vă reîntoarceți poate la acele lucruri cu care poate ați crescut, sau dimpotrivă, unii dintre voi pot renunța poate chiar la religia pe care o au în acest moment și să se regăsească poate într-o altă religie, de ce nu? Cum de asemenea este casa care ne vorbește de curiozitate, dar cum îl avem pe Pluton, ne vorbește de schimbări. Posibil ca unii dintre voi, nu știu, să ajungeți în sfârșit să valorificați tot acel studiu pe care l-ați făcut până acum și să deveniți, nu știu, poate profesori. Sau, dimpotrivă, să vină situații în care să fie nevoie să faceți tot felul de cursuri, tot felul de să studiați. Da? Poate a venit momentul în care v-ați hotărât în sfârșit să faceți acel master, de exemplu. Este, cum să zic eu, o casă care pe voi vă va ajuta foarte mult, mai ales că și voi, la fel ca și Vărsătorul, sunteți zodii de aer. Aș putea spune că sunteți prieteni, dar din punct de vedere zodiacal, fiind două zodii de aer, vă va avantaja foarte mult pe acest plan. Desigur, cu acest aspect important de a fi dispuși să faceți schimbări. Da, să faceți schimbări și transformări de-a lungul întregii
aceste perioade. Acum, revenind la această lună decembrie, haideți să facem un pic de loc. Bun, așa cum poate mulți dintre voi știți, vom scoate câte o carte din acest oracol al frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii lui decembrie. Și avem prima carte, prima săptămână, a doua, a treia și a patra. Și haideți să vedem, dragii mei, ce vine în prima săptămână din decembrie. Și avem cerneala sau călimara cu cerneală, care despre ce ne vorbește? Ne vorbește despre probleme care se vor rezolva. Anumite lucruri care v-au cam dat bătăi de cap în ultima perioadă, cred că se vede mai bine așa, se vor rezolva chiar, sau vor începe să se rezolve chiar din prima săptămână. În a doua săptămână avem ceainicul, care ne vorbește despre o puternică prietenie cu cineva de același sex. Se poate lega o puternică prietenie cu cineva, adică dacă sunteți femei, veți lega o prietenie foarte strânsă cu o femeie și invers. În a treia săptămână avem scutul, care ne vorbește de acea necesitate de a te apăra pe tine însuți. Haideți să vedem și despre ce fel de apărare. Și avem potcoava. Dragilor, nu știu de ce vreți voi să vă apărați, dar în ultima săptămână din an și implicit din luna lui decembrie avem potcoava, care ne vorbește despre noroc. Chiar dacă îmi apare un scut pe care voi îl ridicați pentru că simțiți nevoia să vă apărați, probabil într-o anumită situație, nu cred că este de o anvergură așa de mare. De ce? Pentru că restul cărților sunt cărți pozitive și tare m-aș bucura ca mulți dintre voi să se regăsească. Deci, ultima săptămână din decembrie și cum încheiați voi anul cu noroc. Un noroc. Haideți să vedem pe parte profesională ce vine pentru dragii mei gemeni în luna lui decembrie. Și avem un 2 de spade. Sunteți într-o situație în care așteptați un răspuns. Dacă, nu știu, poate așteptați un răspuns vis-a-vis de o anumită situație legată de viața voastră profesională, mă scuzați. Și cumva sunteți un pic nerăbdători, sunteți încă în așteptare unii dintre voi sau simțiți cumva că parcă sunteți legați de mâini și de picioare. Dar trebuie să vă spun că avem împăratul. Împăratul care pe partea asta profesională îmi spune în felul următor, că dacă ai trimis toate documentele necesare și totul este ok, nu are cum să nu iasă bine. De ce? Pentru că împăratul îmi vorbește despre logică, despre rațiune. Dacă ai făcut totul fix așa cum trebuie, atunci vei avea rezultate pozitive. Nu știu, unii dintre voi cred eu că ați încercat să obțineți poate un job în instituții unde disciplina, autoritatea sunt importante. Nu știu, poate să fie ceva legat de armată, de zonele astea unde există o anumită strictețe. Avem forța care îmi spune că vei rezolva această problemă profesională și în același timp chiar va veni o schimbare foarte benefică, iar această regină de cupe îmi vorbește despre reușită în proiecte. Reușită în proiecte și e posibil ca o persoană nouă
să te poată ajuta, poate chiar acea persoană de același sex ca și tine. Așa că, dragilor, toată această stare de așteptare, de blocaj, se pare că se va rezolva și lucrurile vor ieși așa cum vă doriți voi. Chiar dacă vorbim și de poate de un nou job sau de o anumită situație relaționată cu munca. Bun, haideți să vedem pe partea banilor. Pe partea banilor avem, stați așa, avem Marele Preot și Pusnicul, ce interesant. Marele Preot, pe partea banilor, se pare că nu prea ai făcut investiții și mai ales dacă e posibil să fie avut ceva probleme cu bănuții. Pusnicul vine cu echilibru, da? Cu echilibru în finanțe. Faptul că avem totuși un 8 de săbi aici, asta îmi vorbește de faptul că parcă nu încercați să găsiți situații noi. Dar nu e problemă, pentru că situațiile noi vă vor găsi pe voi. De ce? Pentru că avem nebunul, care pe partea banilor îmi spune că e posibil o creștere de bănuți. Deci chiar dacă ați avut ceva probleme și ați încercat un pic se va echilibra un pic situația, iar singura piesă, ca să zic așa, mai negativă este acest 8 de spade, care cumva parcă căutați ieșiri. Căutați ieșiri, sunteți un pic negativiști, aș spune, dar dacă veți căuta resurse, le veți găsi. De ce? Pentru că, cum m-am mai spus, apare o posibilă creștere de bani până la sfârșitul anului. Adică lucrurile nu stau chiar așa de rău pe cât vă imaginați voi. Da? De multe ori oftul de săbi îți poate cauza o imagine falsă în comparație cu realitatea, mai ales pe partea asta financiară. Acum, ceea ce privește dragostea, pentru cei care sunteți într-o pereche, dragii mei, știu ce se repetă cifra 8 la voi. Aici avem un 8 de săbi, aici avem un 8 de monede. 8-ul de monede, dragilor, pe partea dragostei, pentru cei care sunteți deja într-o relație, îmi spune că unii dintre voi s-ar putea să fie preocupați prea mult de partea profesională și să cam ignorați un pic relația. Asul de spade îmi spune că ceva se va întâmpla. Nu știu, ori se află un adevăr, ori pur și simplu voi încercați să abordați un nou stil de viață. Da? Un nou stil de viață și e posibil pentru unii dintre voi, și acum o să vedem care este următoarea carte, dar acest as de spade îmi spune că unii dintre voi ori veți afla un adevăr și veți încheia relația, pur și simplu. Alții, în schimb, e posibil să încerce să poarte un dialog sincer pentru a remedia anumite situații din relație. Iar faptul că avem un 3 de bâte pe partea asta a dragostei îmi spune că dacă simți că în relația ta ai acea valoare, da, ești valorat, ești, numai un pic că mi s-a stins și lumânarea și nu pot să fac fără luminărica. Am rezolvat problema. Deci, dragilor, unii dintre voi, așa cum bine am mai spus, ori ați neglijat relația, ocupându-vă mai mult de partea profesională, iar asta a dus la anumite tensiuni în relație. Faptul că avem asul de spade îmi vorbește despre posibil 2 decizii pe care unii dintre voi le veți lua. Unii ori veți încerca să luați hotărârea de a lăsa relația, pur și simplu, prin descoperirea a ceva ce voi nu știați, și în felul ăsta să încercați să începeți să vă faceți un alt proiect de viață. Dar cu acest 3 de bâte, așa cum vă spuneam, e posibil ca unii dintre voi, nu știu, dacă nu sunteți valorat, nu sunteți apreciat de către persoana voastră, atunci sunt șanse ca voi să luați decizia să renunțați la relație. Dar dacă
totuși există un efort din partea persoanei voastre de interes, atunci probabil cu acest 6 de monede eu aș spune că poate ajunge prin intermediul, nu știu, a compasiunii, să găsiți acea armonie în pereche. Acum, fiecare își... Eu aș mai spune un lucru, e posibil ca nu voi să fi fost ocupați prea mult cu partea asta profesională și să fie perechea voastră. Da? Puteți adapta. Pentru că aici vorbește tare mult de așteptare. E ca și cum ai zice, dacă nu vii acum, când spun eu, nu mai veni deloc. Iar pentru unele situații îmi apare o stare de încheiat anul într-o stare de armonie în relație. Acum, pentru cei care sunteți singurei, avem lumea, l-avem pe Krampus. Da, nu știu dacă v-am arătat, dragilor, dar am acest minunat pachet de cărți cu o temă de Crăciun, de sărbători de iarnă, pe care am achiziționat-o special pentru această perioadă a anului. Deci, cei care sunteți singuri cu lumea aici, aș spune că ai cunoscut pe cineva. Ai cunoscut pe cineva care, chiar dacă poate tu nu-ți dai seama, dar va avea un rol important în viața ta. E posibil să fie dintr-o altă țară, e posibil să ai legătură poate cu zodia Capricorn, e posibil să fie o persoană care să aibă o situație financiară foarte bună și care... și care să vă atragă în mod special, să aibă, nu știu, să fiți atrași din punct de vedere fizic, pasional, să aveți acea chimie extraordinară, să fiți atrași de această persoană. Avem un rege de bâte care de asemenea vorbește de foarte multă pasiune. Și pe partea asta dragostei pentru cei singuri aș spune că totuși această persoană vă duce grijă și încearcă să vă protejeze. Încearcă să vă protejeze. Nu știu dacă este cineva aici supărat. Nu știu dacă unii dintre voi poate ați mai avut pe cineva recent sau ați mai vorbit cu altcineva, dar am două variante. Am zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, și am zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Acum fiecare adaptează. Cert este că aceste două persoane ori nu se cunosc, ori nu-și vorbesc. Dar mai degrabă aș spune că parcă nu s-ar cunoaște, sau cel puțin unul nu-l cunoaște pe celălalt. O persoană nu cunoaște pe cealaltă. Dar cealaltă din zodii de pământ cam bănuie ceva. Ce trebuie să știți voi? Că acest cavaler de monede se va schimba cum va forma în a face lucrurile. Va aduce ceva nou. Mare lucru dacă nu vă va face vreo surpriză la care să nu vă așteptați. Da? Și asta către sfârșitul anului, către ultima săptămână din decembrie se poate întâmpla. Nu știu dacă se gândește, cum v-am mai spus, am două energii aici. Una din ele chiar vrea să ajungă la voi sau se gândește să ajungă la voi, dar eu aș spune că e încă se gândește. Nu știu dacă va și ajunge. Dar avem persoana cealaltă cu influențe din zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, care e posibil deja să caute bilete sau să-și organizeze lucrurile în așa fel încât probabil e posibil să vă facă o surpriză.
și să vă caute. Haideți să vedem care sunt numerele angelice pentru voi, dragii mei, în luna lui decembrie. Care sunt numerele angelice pentru zodia Gemeni în luna lui. Avem un 1, un nou început, care ce ne spune? Data de 1 decembrie pentru voi, dragilor, este o dată importantă și nu neapărat pentru că este ziua României, dar este o zi importantă în a crea șanse. Șanse, oportunități, unde voi va trebui să fiți foarte hotărâți, pentru că asta vă va ajuta să treceți de acele timpuri dificile. Nu știu, apare o situație în care voi va trebui să fiți foarte hotărâți cu ce vreți să faceți. Acum, și să nu oscilați. Avem, deci data de 1 decembrie, avem posibil data de 3, data de 6, data de 9 decembrie, în care ți se cere să-ți folosești acea calitate spirituală pentru a ajuta, pentru a face un gest umanitar, ca să zic așa. Iar asta te va face să te simți parcă mai puternic. Și cum nu, decembrie este luna în care, nu numai luna cadourilor, nu numai luna sărbătorilor, este luna în care trebuie să, măcar acum, dacă nu în tot restul anului, bine ar fi ca pe parcursul întregului an să dăm dovadă de umilință, să dăm dovadă de generozitate și de acele lucruri care nu costă bani. Costă decât un pic de bunăvoință. Și se pare că voi veți avea ocazia cu aceste dăți, 3, 6 și 9. Avem de asemenea, se repetă încă o dată, data de 1, care are o importanță, sau data de 11, în care se pare că divinitatea, universul, cine vreți voi, îngerii, sunt pregătiți să te sprijine din toate punctele de vedere într-un efort pentru a-ți crea o situație pe care tu ți-o dorești din tot sufletul. Data de 17, iar are o conotație importantă pentru voi, este data în care vei dovedi cât de multe știi să faci. Vei dovedi că poți să te descurci singurel, singurică, că ambiția ta dă roade și în sfârșit probabil că apare o situație în care chiar îți dai seama, știi, de fapt eu sunt mai puternic, mai puternică decât mi-am imaginat. Acum, dragilor, haideți să vedem care sunt acele inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi puteți interacționa de-a lungul lunii lui decembrie. Cum de asemenea e posibil să vă regăsiți inițialele chiar al propriului nume. Și asta va fi o probă că această lectură are multe informații pentru voi. Și avem litera D, litera V, litera K de la kilogram, litera E. Haideți să vedem. Litera C, litera M, W și încă o literă și încă o dată litera D. Iar ca și zodii, aș spune că apar influențe ale zodiilor de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător, în mare parte, și posibil zodiilor de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Mai puțin aș zice, bine, aici poate să-mi apară și acele zodii de pământ, dar mai puțin, Taur, Fecioară, Capricorn. Bun, haideți să vedem ce mesaj are acest oracol pentru voi, dragilor, pentru această lună
decembrie. Care este mesajul pentru Zodia Gemeni, luna decembrie? Lasă-te purtat de creativitate. Lasă imaginația ta să zboare, fii deschis către toate ideile creative despre cum ar trebui să-ți urmezi un vis sau cum să rezolvi o problemă. Este o modalitate de a vă spune, dragilor, vis-a-vis de această casă a noua și aceea de a fi cât mai creativ. Pentru că ți s-a deschis o poartă odată cu această intrare a lui Pluton în Vărsător și care pe tine te poate afecta pe casa a noua, ca și zodie mă refer, da? Pentru că fiecare persoană are cartea sa astrală, dar este momentul, pentru că Vărsătorul este un bun amic cu Geamănul, cu Gemenii, este momentul în care, într-adevăr, creativitatea te poate ajuta foarte mult, nu numai în rezolvarea unor situații, ci pur și simplu în a-ți crea un nou drum. Ți s-au deschis porțile către un nou drum, depinde de fiecare dintre voi cât sunteți dispuși să schimbați la voi, să renunțați la acele temeri, să renunțați poate la acele prejudecăți și în felul ăsta să dezvoltați, să profitați de această conjunctură astrală și să o transformați, pentru că Pluton de fapt asta vrea, da? Să îngropăm ceea ce este negativ, da? Ceva trebuie să moară ca apoi să renască și să se transforme. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru luna decembrie. Noi oricum o să ne mai vedem și de-a lungul lunii lui decembrie și până la sfârșitul anului. Totuși eu vă doresc să aveți un decembrie liniștit, un decembrie cât mai plin cu tot ceea ce voi vă doriți. Dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut această lectură, nu ezitați, mai ales pentru cei care sunteți noi pe aici pe canal, nu ezitați, abonați-vă, activați clopoțelul ca să știți atunci când public lecturi noi. Cum de asemenea, nu uitați de like-uri, de distribuiri, de comentarii, abia aștept să le citesc. Ce nu rămâne de făcut decât să vă spun, dragilor, începem o eră nouă. 20 de ani sunt mulți, dar n-avem ce să facem de multe ori când noi nu suntem în stare să transformăm viețile noastre și să le ducem într-o direcție bună. Vine Universul, vine Divinitatea și spune: nu vreți voi, nu-i bai, că vă transformăm noi. Cam așa. Bun, dragii mei, numai bine vă doresc, până la lectura viitoare să aveți parte de tot binele din lume și de multă energie pozitivă. Așa că, dragilor, până la următoarea lectură, să fiți iubiți!